să vedem dacă toată lumea are ritmul în sine, da? Eu vă zic dacă aveți ceva în mână, le lăsați la o parte. Ia să vedem, începem și Paris ne ajută. Un pic de palme, haide! Cine are palme, hai să ținem ritmul, ia să vedem, ia să vedem. Foarte important, toată lumea cu zâmbete. Zâmbete, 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 zâmbete. Așa, foarte bine, așa, foarte bine, așa, foarte bine, foarte bine, foarte bine, așa. Așa, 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 așa. Și un pic, haide! Și un pic, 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 și un pic de gălăgie, gălăgie! Aplauze încă o dată pentru voi, copilași. Asta a fost un mic test să vedem dacă aveți ritm. Și eu zic că aveți destul. Au pe ritm copilașii, nu, părinții? Și voi ați adormit acum? Au adormit părinții voștri? Aveți... Cu energia, au ritm sau nu? V-ați trezit acum. Acum, atunci eu vă propun ceva, dacă îmi permiteți. Eu aș vrea să vă dau la fiecare o tobiță să cântăm împreună. Ce ziceți? Da sau nu? Da sau nu? Perfecto. Atunci eu vă voi împrumuta să ne jucăm un pic, dar am nevoie și de câțiva părinți aici să mă ajute. Stați acolo, că venim la fiecare și dăm tobița, ok? Și câțiva părinți care poate să mă ajute aici să împărțim tobele, vă rog? Așa? Așa. Pentru că asta e partea cea mai complicată cu împărțitul tobelor. Mulțumesc! Luați! Cu încredere, cu încredere! Împărțim la copilașii, să ne distrăm, să jucăm. Să ne jucăm împreună. Hai, mergem cu cutiile, asta în parte acolo. Foarte bine, mulțumesc, mulțumesc. Bravo, bravo, mulțumesc de ajutor, mulțumesc. Gracias. Gracias. Bien. Le iau. Foarte bine. Ok, ne pregătim ușor, ușor. Mulțumesc, dragi părinți. Așa se face treaba împreună. Gracias, gracias. Mersi. Perfecto. Asta le pun lângă mine. Bravo. Foarte bine. Gracias. Mersi. Mersi. Hai să punem acolo. Scuzați-mă. Scuzați-mă. Asta e complicat. După aia merge. Merge foarte bine. Toți copiii au toma, ia să vedem, e bine? E foarte bine. Suena-o, da. Bravo copilași, bravo, îmi place. Atención, fíjate, 4, 3, 2, 1, stop! Acum am privit, toată lumea are toba, da? Da, copilași? Vă explic, foarte ușor și foarte important, pe parcursul exercițiului vă explic de ce mă încurc, pentru că eu nu sunt român. Eu vin din altă țară super departe. Doamna, de unde? Spania! Nu, mai departe. Din Mexic! Te-ai apropiat destul de mult. E mai aproape. De unde? De Bulgaria. Din Cuba? Salsa, mamacita. Țara de unde venim noi doi se numește Colombia, da? Colombia, departe. Aici, alături de mine, Javier Josep la Toba Mare. Eu sunt Fabian Sanchez, da? Și vom cânta împreună. Și vă reamintesc, zâmbete tot timpul, că să fie fericiți și părinți. Începem cu ce știm noi. Gălăgie! Hai, gălăgie!
aplauze pentru copii? Da, e bine. Fiți atenți, pentru că fiecare, când facem o activitate fizică, trebuie să încălzim corpul, da? Nu vă loviți la cap cu tove, nu la cap. Nu vă loviți la cap. Atențion, brațele în fața, nu lovim tove și încălzim un pic încheietură. Facem așa, 1, 2, 1, foarte bine. Așa, nu batem la tova, doar încălzim încheietură. Nu uitați, zâmbete, așa. 1, 2, 1, 2, 1, 2 și un pic mai repede. Și 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Foarte bine. Atenție toată lumea și mai repede. Stop! Foarte bine, lăsați și toată. Acum umeri în spate. Încălzim umeraș în spate, umeraș spre spate și în fața. Haide fața, umeri spre fața, combinăm. Spate, fața, în spate, fața. Zâmbete, Parit, zâmbete, fața, în spate, mai repede, haide, în spate, față. Se poate mai repede, haide. Atențion! Foarte bine. E bine? E bine. Atențion, acum rotim un pic așa gând, nu batem încă. Așa, încălzim un pic gând. E bine? Pe partea cealaltă. Ok, foarte bine. Suntem gata, acum un pic de relax. Pentru relax e respirăm, așa. Și relax e așa. Ok? Și Paris puteți să faceți un pic de relax. Atențion, respirăm. Și... Bă, băiatule. Bă, asta e. Încă o dată, încă una. Atențion, respira. Și... Bine. Gata. Ne-am încălzit un pic și acum, atențion, începem să cântăm împreună. Batem toți, odată, împreună. Sunteți gata? Nu, stai. Ce e cu leșinătura asta de energia, copilași? Asta trebuie cu energia. Eu v-am întrebat, sunteți gata și vă... Vă întreb încă o dată, dar cu energia, da? Că voi sunteți copilași plini de energia. Sunteți gata? Altceva. Atențion! Împreună! 4, 3, 2, 1, stop! Acum, batem împreună. O dată, vezi ale candela. Împreună, o dată. Cu mine. Atențion, mâinile sus. Și batem toată lumea odată împreună. Nu, împreună. Odată, cu mine. Toată lumea bate împreună. Una. Bine. Una. Haide, toată lumea bate bine împreună. Foarte bine, așa, atenție toată lumea. Stop! Bine, e bine, părinții? Da! Aplaudați, așa, încurajați toată. Acum batem de două ori, fiți atenți, cam așa. Ok, 1, 2, mâinile sus. Zâmbete, băiatul, așa, băiatul, bine. Zâmbete, batem de 2 ori împreună. Împreună, de 2 ori, atenție toată lumea. Și... Foarte bine. De 2 ori. Foarte bine. Și... Stop! Amigo! Sus! Bravo, băiatule! Acum batem de 3 ori. Cum ar fi de 3 ori? Un exemplu. De 3. 1, 2, 3. Ok, atențion! Toată lumea, mâinile sus! Bate
prieteni, acum de 3 ore împreună toată lumea și... Nu, 3. Eu vă aud. Atențion, de 3 ori. Toată lumea. Toată lumea. Foarte bine. Nu cu capul. Acum mai complicat, de 5 ori. Sunteți gata pentru 5 ori? Sunteți gata? Mâinile sus. Și ne pregătim să batem împreună de 5 ori toată lumea. Părinții sunt gata? Părinți, susținem Arta României, vă rog frumos. De 5 ori, atenție copilași, batem împreună de 5 ori și... Opa, 7. 7 pe aici, nu știu. Doar 5, numerați. Batem împreună de 5 ori. E bine, mai bine, foarte bine. Împreună. Batem împreună de 5 ori și... Acum aplauze de părinții voștri. Felicitări copilași! Ok, acum urmează să învățăm 2 sunete de bază. 2 sunete, da? Sunteți gata? Primul sunet se numește bas, ok? Se bate cu toată palmea, încercați în mijlocul tobei, aici. Bas, cum se numește? Aici. 4, 3, 2, 1, stop. Foarte bine. Acest sunet se zice că pentru aurinuta din nou, iubitule, nu. Bați doar, da? Nu te așezi pe el, că nu-i scaun. Atențion! Cu acest sunet grav, bas, încercăm să imităm sunetul inimii. Știe toată lumea cum bate inima? Părinții știu că când e dragosteală și asta bate inima. Ia să vedem, cum e? Imităm. Împreună. Și mai. Aplauze pentru voi, copilași, ce talent! Cum e, doamnele profesoare? Bat, doamne! Foarte bine! Atențion! Mergem mai departe! Ui! Aveți grijă să nu le bateți! Stai, un pic explic al doilea sunet. Primul cum se numea? Primul sunet? Bas! Al doilea cum se numește? Deschis! Deschis! Cum se numește? Bine! Și se bate, fiți atenți, cu degețele, încercați pe marginea tobei, da? Aici. Încercați și voi?
face un exercițiu care se numește întrebare-răspuns. Eu fac o frază și voi încerca, voi o faceți exact la fel, da? Nici mai mult, nici mai puțin. Foarte bine. Cu sunetul al doilea care se numește deschis. Și primul? Pas. Bravo. Fiți atenți. Acum facem proba. Sunteți gata? Unde e energia copilașilor? Unde e energia? Așa, bravo. Fiți atenți. Facem cu sunetul deschis, toată lumea. Prima dată eu, după aia voi, da? Mâinile aici, pregătiți? Eu fac primul, după aia voi. Fiți atenți. Nici mai mult, nici mai... Foarte bine. A fost foarte bine. Dar ia să vedem. Mâinile sus! Opa! Se aude, nu de altă. Atențion! Atențion! Ce zici, Hannes? Talent și... E bine! Oh, ce frumos, îmi place! Atențion! Ia să vedem dacă puteți să descoperiți ce fac eu aici. Eu știu că voi sunteți foarte isteți, inteligenți și dacă vă prindeți ce fac eu aici, da? Încă o dată! Atențion! Atențion, amigos! Amigos! Atențion! Ah, bravo! Vă prinzi!
Zâmbete, zâmbete, nu uitați, sunteți prea concentrați. Primul sunet se numește? Al doilea sunet se numește? Cum? Deschis. Cu aceste sunete, două sunete, vom cânta împreună un ritm. Ok? Un ritm. Că să fie frumos, să simtem vibrație. Atențion! Ritmul se numește Jole. Da? Jole. Cum se numește? Jole. Acest ritm e dintr-un continent foarte, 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 foarte... De unde? Din Africa. De unde știi tu? Ai fost în Africa? E departe, adevărat. Am fost, eu nu. Atențion! Ritmul e cam așa, începem noi și voi cânta după noi. Sunteți gata? Vale. Sunteți gata? Altceva. Uite, mi s-a făcut pielea de crocodil. De ce? Găina? Dar eu nu sunt găina. Cel puțin cocoș, dar găina... Începem noi și după aia voi. Atențion! Mâinile sus și începem. Ritmul se numește... Varzacălita, nu? Jole! Fiți atenți! 3, va, e... Folosim două sunete, ok? Și am învățat sunet deschis și sunet mare. Haideți, toată lumea! Zâmbete, copilari! Foarte bine! Atenție! 4, 3, 2, 1, estatua! Statuie! Băiatule, băiatule, statuie! Așa! 1, 2, 3 și... Foarte bine! Atenție toată lumea! Atenție toată lumea! 4, 3, 2, 1, statua! 1, 2, 3 și... Foarte bine! Foarte bine! Și 4, și 3, și
Și... Ia să... Hai! No! Pe unde trece degetul batem, ok? Ia să... Trece! Grazie, Haves. Și sus! Hai! Galație! 4, 3, 2, 1, stop! Aplauzele sunt pentru voi, dragi copilași! Cum vă simțiți? E bine? Foarte bine! Acum, vă rog frumos, aveți grijă cu tobița, o lăsați jos, să nu o loviți, vă rog frumos, că e foarte fragilă. Și... Ai lovit-o destul? Nu, te rog frumos. Fiți atenți, acum, ia zi! Nu loviți! Ai toba? Bravo! Brațele în fața, zâmbete, nu uitați zâmbete, brațele în fața. Acum dacă am cântat așa de mult trebuie să relaxăm un pic. Brațele așa, foarte bine, așa. Încă o dată, umere spre spate. Așa, foarte bine. În fața. Mai ține minte, relax, respira. Și... Foarte bun. Mă uit la tine, vezi. Respira. Și... Foarte bine. Acum, brațele în fața și vă întoarceți către dreapta voastră, așezați mâinile pe umeri din colegul și aplicați un masaj ușor. Da? Pentru că am cântat foarte... Partea cealaltă, Tati. Dreapta cealaltă. Așa, da. Masaj ușor. Acum tocați marunțelo. Foarte bine. Masaj din nou, un masaj ușor. Nu fiți agresiv, nu violenția. Să fie iubire, să fie pace, să fie lumină, Doamne! Da. Din nou. Scuturați. Respirațion, respira. Și... Încă o dată, respira. Și... Foarte bine. Și ca să fim corecți, brațele în fața. Și acum în partea cealaltă. E normal, am făcut pe o parte. Masam. Tocan marunțelo. Foarte bine. Foarte bine. Sus. Masam din nou, așa, cu zâmbete pe buze. Extraordinar. Și... Gata. Am terminat. Respirațion, respira. Și... Foarte bine. Acum mergem mai departe. Suntem super bine. Și vom împărți... Vamos con 10. Așa, ia să copilați și aici, împărțim. Unul de fiecare, un tub, da? Toți vor primi, așa că nu-i problemă. Mulțumesc, tata. Mersi. Unul de fiecare, ia să vedem. Așa, aleatoriu. Să nu vă loviți cu tuburile. Mersi, domnul tata. Atențion, să nu loviți toba cu tubul, vă rog, nu loviți toba că poate să se sparge fața, da? Mulțumesc! ¿Qué perro? ¿Está bien? Ok. Ok, toți copiii au tub? Ok, atenție! Vă spun acest instrument. Acest instrument se numește... Știți cum se numește? Se numește tubul. Se numește boom walker, da?
Și se cântă așa, se pune cu o mână așa, zâmbet, neapărat zâmbet, capul într-o parte la 45 de grade în orizont, cu privirea, o privire plină de frumusețe. Mâna cealaltă aici, tot 45 de grade, și cu această mână facem așa, ușurelos. Ușurelos. Ia să extraordinar. Atențion! Relax aici. A doua formă de a cânta. E total relaxat. Un zâmbet proeminent. Un zâmbet proeminent și așa. Foarte bine. Ok. Și acum cântăm toată lumea bate. Ia să vedem. Și la părinți, cine vrea să cânte părinți? Se sune frumos, da, bravo. Foarte. Cu părinți, cu toți, cântați cu părinți, cu copilași, se sune frumos. Și părinți cântă, haide, cântați, viața să fie. Ok. Bravo! Hai că așteptam un pic să primească toată lumea. Se sune foarte frumos exercițiul nostru. Gata, toată lumea are perfecto. Atențion, acum și cu părinți și copilași. Atenție la mine. Cântăm toată lumea. Haide, să văd. Canta. Bravo. Exercițiul e următor. Când eu țin așa sus, voi cântați. Cântați. Și când cobor, ne oprim. Ca la grădinița, da? Ia să vedem. Acum. Și. Stop. Și. Mama, părinți, bat, nu gluma. Bravo. Stop. Când e jos, stop. Da? Hai să vedem. Stop. Nu vă loviți. Alo. Aici nu e nimic. Te-am văzut. Avem aici niște culori foarte frumoase. Avem roz, avem negru, mov și... Nu? Nu știu? Care e asta? Asta? Și asta? Mama, trebuie să învăț mai mult limba română, că nu. Limba română e o comoară, să știți. Romanească. Atențion, acum bate doar culoarea respectivă. Ia să vedem, facem o repetiție. Doar culoarea respectivă, ok? Ia să vedem, auzim pe... Hai! Nu te aud pe mine. Verde, ala e roșu. Băiatul, ala e roșu. Foarte bine. Care e asta? Doamna! Gata, atențiune! Foarte frumos! Și acum? Perfecto, știe toată lumea, ia să vedem!
Vom încerca ceva mai complicat, sperați să iasă. Încercare martenoare, vorba romanească. Iasă, asta e mai complicat, mai complicat. Dar am nevoie de concentrație. Ui, los rojos, intentamos, încercăm. Atențion, bateți exact cum bat eu. Atențion, fiți atenție. Doar roșu, doar roșu. Și merge, merge. Foarte bine, aplaudați-vă, vă rog, toți copilașii noștri, bine și voi, copilașii voi. Foarte frumos, felicitări! Atenție, toată lumea! Ne îndreptăm spre sfârșitul exercițiului, dar eu o să vă întreb, vreau să vă întreb din tot sufletelul meu pur și inocent. V-a plăcut? E bine atunci, fiți atenți! Lăsați tuburile jos, reluăm din nou toba, luați toba din nou, că să facem ceea ce denumim noi el grande final, da? Marele sfârșit! Nu bateți toba cu tubul, te rog, vă rog, frumos! Atențion! Mulțumesc, wow! De așa din prima! Spune bine? Mulțumesc de ajutor, transparenție, bine! Hai! Ați uitat să bateți la toba sau nu? Nu au tobele, ia să! Foarte bine! Și mai repede! 4, 3, 2, 1, stop! Foarte bine! Așa cum am zis, vom face el grande final, cel mai mare sfârșit. Voi sunteți gata? Iar energia asta nu e de servare, trebuie să fie cu energia multă. Repet, voi sunteți gata? Așa! Așa, Maica! Bravo! Atențion! Vă explic! Pentru el mare final facem ritmul pe care le-am învățat, care se numește ritmul. Cum se numește ritmul? Cum? Nu, ala e sunet. Sunet bas, sunet deschis și ritmul Jole, ai zis bine. Ritmul se numește Jole. Mai țineți minte cum sună Jole? Cum? Hai, vreau să aud. Hai că suntem pe aproape. Mă reamintim, ok? Ne reamintim.
se numește ritmul și cum sună, perfect. Pentru, stai. Pentru el gran desfășit, stai un pic. Imediat terminăm con el Jole. Facem, cântăm Jole frumos, zâmbete, de mare importanță zâmbetul, da? Cântăm Jole, creștem tempo, mai repede. Eu la un moment dat o să zic 4, 3, 2, 1, stop! Ok? E foarte important. 4, 3, 2, 1, stop! Mâinile sus și strigăm cu toată puterea noastră yes! Da? Și părinți pot să strige, da? Noi ce facem aici? 4, 3, 2, 1, stop! Sus și strigăm! Bien, amigo, bien. Copii, numai puțin, eu vreau să fac proba cu părinți doar, nu? Voi nu ziceți nimic, eu vreau doar să aud pe părinți. 4, 3, 2, 1, mâinile sus și... Și tu trebuie să participi. Hai părinții, ce cu energia asta, leșinatura. Încă o dată, voi părinți, voi sunteți bine copii, voi da. Dar părinți, 4, 3, 2, 1, stop și... Te-am văzut. Vorbești română, da? Suntem gata. Dar acum că am auzit glasurile voastre așa mirifice, vreau să fac un experiment, doar un experiment, da? Și după aia cântăm Jole. Ținem beat-ul, toată lumea, ușurel aici beat-ul. Și cântăm cu toți cu părinții, haide Manica, atențion. Și cu palma, doamnă, e bine, și cu palma e bine, haide. Ținem beat-ul, toată lumea, ține beat-ul și cântăm împreună. Și voi. Mulțumesc tare mult, mulțumesc frumos! Copii, să fiți fericiți, să fiți iubiți, felicitări încă o dată pentru această zi specială. Vă rog frumos, lăsați stovele jos, încercați să nu loviți stovele. Părinții, mulțumesc frumos de energia, aveți niște copii minunați, să vă trăiască, să fie o vacanță foarte frumoasă. Mulțumesc de invitație, doamnele profesoare, doamne ajută să fiți iubiți, fericiți și la revedere!